Bună, guys! Bună, guys! Astăzi o să facem un testing. Uitați cum arată. Wow! Ayan mi-a pregătit un preparat surpriză. Poți să zic că are lapte și frișca tot. Mie nu prea-mi place frișca. But hey, dacă l-a făcut Ayan, îl voi gusta. Eu ce să zic, hai. Bine. Afine? Bune. Lapte? Lapte? Bun. Cacao? Bun. Frișcă? Not so much. Eu am gustat preparatul înainte, ca să știu dacă e bun sau nu. Și nu prea mi-a plăcut frișca. Asta nu e naturală, mi-e plăcea aia naturală. Am gustat de la un alt brand și asta nu știu de ce o fac foarte așa închegată, prea cu aroma asta, zici că ți se face o vomă, nu? Nu? Am dreptate? Da, e grețoasă. Da. Adevărat. Nu vă luați frișcă la tot. Doar brandurile care știți că vă plac. Că celelalte... Că uneori dacă încercați ceva nou nu vă place, aia e. Da, important e să testați. Dacă nu vă place, nu aruncați și dați cadou. Da. Ok, bine.